Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei! Astăzi vom face etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna iulie 2024 pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Vom începe ca de obicei cu cei care aveți o relație deja, să vedem care este energia din punct de vedere emoțional, sentimental în această perioadă și nu uitați că în descriere vă voi lăsa minutul exact pentru fiecare categorie. Începem! Hai să vedem! Gemenii care au o relație. Luna iulie 2024, cum se aspectează din punct de vedere emoțional, sentimental. Ok, avem cărțile pregătite. Începem. Luna. Cavaler de cupe. 2 de cupe. Interesant. Vorbim despre o relație, hai să spunem așa, doi parteneri conectați, dar care au un trecut destul de, hai să zicem așa, apăsător. Relația voastră a fost una unde au existat tot felul de lucruri aici. Luna ne poate vorbi despre lucruri care s-au reprimat, evenimente neplăcute, aducem un bagaj, da? Așa era. Aducem un bagaj sau avem un bagaj împreună în această relație, dar ce vedem este că există intenția unuia dintre parteneri cel puțin să lase trecutul ăla în urmă și să se axeze pe relație, da? Să rămână atent la relație. Poate unul dintre voi va deveni mult mai activ, să zicem așa, din punct de vedere emoțional către celălalt sau cu mai multe intenții de a fi mai atent la detalii, de a mai aduce o floare din când în când, da? Sau a mai face un cadou din când în când partenerului de viață. Interesant. În ciuda trecutului, aș spune, relația continuă. Avem împărăteasa, 5 de spade, rege de spade. Aș spune că femeia din această relație este revoltată. Are niște adevăruri de spus, dar probabil că încă nu a pus toate cărțile pe masă. Femeia din această relație este în conflict, fie cu anumite probleme din acest trecut, fie anumite comportamente ale partenerului, fie este supărată, să zicem așa, pentru atitudinea partenerului. Poate în această perioadă vor exista discuții mai aprinse între voi, ceea ce această persoană a reprimat sau ceea ce amândoi ați reprimat în această relație sau în legătură cu celălalt, probabil că n-ar fi, în loc să fie ignorat acel trecut, pentru că am spus că aici cavalerul ăsta de cupe are trecutul în spatele lui, da? Dar împărăteasa îl are în cap, așa a căzut, da? Așadar, dacă acest partener, dacă unul dintre voi ignoră trăirile care încă sunt vii în această persoană și încearcă doar să fie mai dulce, mai atent, mai nu știu ce, ignorând problemele astea pe care această persoană le reprimă încă, e posibil ca de aici când această persoană va răbufni într-un fel sau altul, pentru că se va răbufni aici, celălalt e posibil să se pună în defensivă, pentru că el ignoră aceste lucruri care s-au întâmplat. Da. Nu știu dacă neapărat ignoră sau pur și simplu nu le dă atât de mare importanță, da? Cum le dă cealaltă persoană.
E posibil să fie vorba despre o persoană mult mai intensă, unul mai intens, mai afectat, iar celălalt mai nepăsător. Nu-l afectează foarte tare acel trecut. Și de-aia aici vedem o ciocnire între voi doi, o discuție aprinsă și celălalt se va pune în defensivă. Da. Da, hai să vedem mai departe, interesant. 9 de monede, As de cupe, 10 de spade. Tot conflictul ăsta interior pe care îl are împărăteasa asta, cine o fi ea, avem la capătul cărților Regina de monede. Tot conflictul ăsta interior pe care îl are această persoană în legătură cu lucrurile care s-au întâmplat între voi în trecut, are o, hai să spunem așa, discuția aprinsă, are o intenție, dacă vrei. Va avea un final, va avea un scop, pardon, asta vreau să spun. Are un scop. Scopul este să încheiem cu bine sau să clarificăm niște lucruri ca să le terminăm odată, ca și cum să se pună punctul pe i pe ceva ce s-a tot ignorat, da? Ce s-a tot reprimat și s-a lăsat cumva în aer. E posibil ca în această lună, din partea unuia dintre voi, acela dintre voi care și-a recuperat cumva respectul de sine, acela dintre voi care s-a regăsit în sfârșit pe sine, din nou, și știe ce își dorește pe mai departe în următorul capitol al relației, dar nu poate să treacă la următorul capitol până când nu clarifică aceste lucruri din trecut. Și de-aia spun că e posibil ca pentru foarte mulți dintre voi să existe posibilitatea să trebuiască să se bage degetul în rană cumva, pentru că există aici niște lucruri care nu au fost rezolvate, au tot fost nu neapărat amânate, ci ignorate. Da? Era ca și cum e ceva superficial sau s-a întâmplat acum 100 de ani, să nu mai dezgropăm morții. Ei bine, nu, cealaltă persoană vrea să dezgroape acei morți pentru că are nevoie să renoveze, da? Deci vrea să se simtă cu adevărat împlinită în relația asta. Nu mai vrea fantome din trecut, îmi vine să spun. Există ceva aici din trecut care apasă și produce conflict în sufletul acestei persoane, acestei împărătese. Aș spune că sfatul pentru celălalt este să nu se pună în defensivă, ci să încerce să încerce să privească relația, să-și privească partenerul cu empatie față de ceea ce a simțit acel partener, nu să ignore aceste sentimente reprimate, acele traume sau ce-or fi fost ele, da? Ci să se deschidă la discuție, să se deschidă fără să se pună în defensivă, ca să poată să se închidă odată trecutul ăla, să se termine cu trecutul. Despre asta e vorba aici. Foarte intens. Da. Energia comună este una de dorință ca relația să rămână în picioare încă. Da. E ca și cum ambii parteneri vor să continue această relație. Dar nu se poate continua făcându-ne că nu vedem că avem un bagaj nerezolvat, pentru că aici e vorba despre un bagaj nerezolvat, și în loc să ne punem în defensivă, mai bine să participăm, să putem să începem un nou ciclu în relația noastră, dar așa, luminos, în care relația să fie fluidă, să fie pe un alt nivel de acum înainte. Să nu mai ajungem să ne împotmolim
de trecutul ăla, de traumele alea, da. Da, intens la voi aici, dragii mei, scurt și la obiect, ce să zic. Nu știu dacă aș putea să mai găsesc o altă variantă. Hai să vedem. Oh, da, foarte interesant. Ar putea să existe varianta pentru alții dintre voi să se descopere. Hai să zicem așa, avem două persoane care formează o familie, un cuplu, da? În trecut, unul dintre cei doi a avut o aventură și a rămas ascuns acolo cumva. Această persoană care a avut aventura n-aș spune neapărat că s-a îndrăgostit de acea persoană cu care a avut aventura. A existat o conexiune destul de aprinsă emoțional între această persoană și cealaltă, da? După cum am spus, s-a ascuns această aventură, dar persoana de acasă, soțul, soția ta, află sau a aflat sau știa că ai avut o aventură, da? Și dacă nu știa, va afla în această perioadă și de aici se iscă războiul, da? Te va scoate la tablă cumva, e posibil? Te va judeca într-un fel sau altul, avem judecătorul suprem aici. Și există posibilitatea pentru unii dintre voi ca această judecată, da, să vină la pachet cu un fel de pact, aș spune. Dacă tu încă n-ai terminat bine tu, eu zic tu că nu știu care dintre voi a fost aici care a avut aventura asta, da? Dacă încă mai există această aventură, această persoană care află sau a aflat că ai avut o aventură sau că ai o aventură, îți va pune condiția ca dacă vrei ca relația voastră să mai continue, tu trebuie să termini relația cealaltă. Da? Se vor spune lucruri apăsătoare aici, se vor spune lucruri dureroase aici, cineva va suferi. N-aș spune că vei alege în cazul în care tu ești implicat într-o altă relație. N-aș spune că se va alege, aș spune doar că se va pune o condiție. Dacă vrei ca relația de acasă să mai continue, trebuie să renunți la cealaltă, dar să renunți definitiv. Da. Cei care știți că trăiți acest aspect, atenție că iese la lumină și va trebui să dați explicații și va trebui să renunțați la una dintre aceste două persoane. Nu mai am altceva pentru voi. Hai să vedem, pentru gemenii singuri, burlaci sau separați, care treaba pe plan emoțional, sentimental în luna iulie 2024. Gemeni. Wow, 10 de cupe, ia uite. 6 de monede, foarte interesant, și 7 de spade. Hei! Cine te păcălește aici sau pe cine păcălești tu? Pentru unii dintre voi vorbim despre o minciună aici. Ori tu te minți că ai găsit în sfârșit persoana cu care să formezi o familie,
Ori poate fi pentru alții dintre voi că deja aveți acolo pe cineva care vă oferă reciprocitate, vă oferă, nu știu, fericire. Deci aici există o conexiune fericită cu cineva în care tu ești foarte bine mersi, dar aici dai cu băta în baltă și dai bir cu fugiții. Nu vrei să te compromiți în totalitate sau te mai uiți și prin alte curți. Ar putea să fie, da? Ar putea să fie și varianta asta. Foarte interesant. Hai să vedem. Măi, wow, diavolul. Da, ăsta mai lipsea aici. Pași de spade și 8 de monede. Dacă voi fugiți de o relație care are foarte mari șanse să ajungă să fie una frumoasă, reciprocă, e ca și cum ți-ai găsit persoana cu care să formezi o familie și tu dai cu bâta în baltă sau dai bir cu fugiții la prima, hai să zicem așa, la prima impresie pe care ți-o lasă că totul devine din ce în ce mai stabil și mai serios, tu dai bir cu fugiții, da? Este frica de compromis, frica că nu o să fie ok. Aici ni se spune că trebuie să înveți să-ți muncești aceste frici ca să nu-ți mai autosabotezi relațiile sau persoanele care intră în viața ta. Pentru că mie îmi lasă impresia că unii dintre voi deja știți, cunoașteți pe cineva, vă simțiți foarte bine cu persoana asta, dar fugiți. Cum e ceva mai serios, cum fugiți? Și aici este ideea, muncește, da, am aici muncitorul, ucenicul, învață întâi, da, învață să muncești cu fricile tale de compromis. De ce să fugi când găsești pe cineva cu care cu adevărat vei putea fi fericit? Asta e marea întrebare aici. În cazul în care aici vorbim despre varianta cealaltă în care tu, da, ai pe cineva, sunteți ok, nu știu, totul merge așa ca pe roate, cumva cu 6 ăsta de monede și dacă aici tu minți și fugi și, nu știu, mai ești tentat și de alte lucruri, e bine, dăm voie să spun că aici avem un mic detectiv, poate celălalt deja știe că tu ești foarte tentat în exterior, adică nu te compromiți, da? 7 de spade nu este o carte care se compromite, mai ales o energie de compromis, mai ales lângă diavol aici, da? Celălalt probabil știe și va vedea ce ar putea să facă în consecință. Împăratul, wow! 6 de cupe, regina de spade. 7 de bâte la capătul cărților. 7 de cupe și nebunul sub 7 de cupe. De cupe am zis. De bâte, pardon. 7 de bâte este o carte a defensive, este o carte a frânelor. Ce frânează acest frumos început pe care l-am văzut în această etalare? Nimic altceva decât neimplicarea, irresponsabilitatea față de celălalt. Împăratul 6 de cupe și regina de spade. Unii dintre voi, da, cred că este un fel de, hai să spunem așa, declarație de prietenie. Chiar dacă între voi poate fi mult mai mult, chiar dacă între voi aici senzația este de reciprocitate și de wow, mă simt ok, super ok lângă persoana asta, energia uneia dintre voi este de prietenie, iar celălalt respinge această prietenie, ca și cum, pardon, adică stai puțin. Până acum mai vrăjit, mai îmbărligat aici, că vezi, Doamne, ia uite ce relație mișto putem să avem,
Da? M-ai făcut să cred că totul va fi ok și dintr-o dată îmi spui că vrem să fim prieteni, nu? Despre ce vorbim. Celălalt respinge varianta de prietenie, din câte vedem. În cazul în care vorbim despre cei care vă descoperă că voi mai jucați și pe alte fronturi, va fi hai să spunem așa, acea persoană îți va limita intrarea în viața ei, se va impune foarte bine și îți va spune, știi ceva, măi, omule, băiatule, măi, fată, am avut timp să te cunosc. E ceva vreme, cel puțin 6 luni pentru unii dintre voi de când tatonați aici terenul cu cineva. Această persoană a ajuns să te cunoască. Aici vorbim despre un berbec cu un scorpion, ar putea să fie Capricorn, mai avem aici. Îți va spune că te-a citit, a văzut că nu ești, că nu vrei să te compromiți și va impune, cumva îți va impune aici niște limite. Probabil că va afla și anumite aventuri pe care le-ai avut în acest timp în care erai și cu ea, cu persoana asta. Și consideră, aș spune că consideră că nu are de ce să mai facă niciun fel de efort ca relația să încerce să ajungă undeva. Da. Atenție, dacă nu vorbim despre asta, mai există o variantă în care ne spune că e posibil să cunoști pe cineva, dar este o persoană falsă, este o persoană care are măști, este o persoană care nu pare a fi ceea ce încearcă să arate că este. Acum măștile astea nu știu cine le poartă, voi încercați să vă regăsiți în poveste, dacă nu sunteți voi cei care poartă masca și voi vreți să afișați, vezi Doamne, eu da, caut o relație, caut pe cineva cu care să formez o relație, care să fie reciprocă, să ne iubim, să ne respectăm și așa mai departe, da? Cel care are aceste cuvinte la el nu este sincer. Indiferent că ești tu, indiferent că este cealaltă persoană pe care o vei cunoaște, aici vorbim de o persoană care știe să controleze foarte bine vorbele, știe să spună ceea ce vrei să auzi, dar eu cred că există aici un miros foarte fin, da, la celălalt și va descoperi că joacă un rol, va descoperi că joacă o farsă, probabil va descoperi că cealaltă persoană este deja într-o relație, deci aici vorbim despre ceva complicat care aduce un bagaj de minciună, să spunem așa, de falsitate. Nimic nu este real. Este o iluzie, ceea ce încearcă să-ți spună această persoană, indiferent cât de mult promite și cât de mult te face să crezi că vei avea ceva frumos. Nu, aici va trebui să fii destul de conștient și destul de cu mirosul acela fin despre care vorbeam și să știi cum să, nu neapărat să rezolvi, dar să știi cum să faci să controlezi iluzia în care te învăluie sau în care ar vrea să te învăluie această persoană, pentru că văd că e dispus să facă și să spună orice ca să te convingă, pentru că pare că simte că nu te poate convinge în totalitate. Da? Și va insista foarte mult. Tu va trebui să stai pe poziția împăratului în care să zici, uite ce îmi place, cum acum, în momentul ăsta, mă inspiră să spun această carte că tu trebuie să stai așa foarte nepăsător și să te uiți la el și să-i spui, hai că vreau să văd până unde poți să ajungi. Da.
Deci controlul trebuie să-l ai tu. Nu te lăsa influențat aici de vorbele frumoase, pentru că tot ce spune e fals. Vorbele frumoase au legătură cu vai, Doamne, ce frumos o să fie și ce relație, ești persoana ideală pentru mine. Minciună. Atenție mare la acest aspect, da. Da, cam asta e. Trebuie să te protejezi. Nu mai am altceva, dragii mei. Foarte interesant. Hai să vedem. Pe partea financiară și sănătatea, pentru gemeni, iulie 2024, începem cu bănuții să vedem cum se aspectează partea financiară pentru voi. Opt de spade, da? 8 de cupe, 2 de monede, ai de ales. Tu alegi dacă mai stai unde ești sau în situația în care ești, pentru că e o situație stagnantă, e o situație din care nu prea ai ce să culegi de acolo, să zicem. Și este vorba despre o alegere. Tu alegi, rămâi sau pleci. Deci e foarte clar mesajul. Indiferent ce se întâmplă, din punct de vedere financiar, al jobului și așa mai departe. Da? Alegerea ți aparține, ai liberul arbitru. Încearcă să cântărești foarte bine. Dacă merită, îmi vine să spun, să mai stai unde ești. Cam asta e ce ne spun aceste cărți. Foarte interesant. Foarte scurt și la obiect la voi. 7 de cupe, 3 de monede, 10 de bâte. Da, tu, mie îmi lasă impresia că tu ai pus foarte multe vise și speranțe în acest job sau în acest proiect pe care îl ai, în această vocație ar putea să fie pentru unii dintre voi. Dacă aici e vorba despre stagnarea, domne, mă simt împotmolit, proiectul meu nu funcționează, vocația care am crezut că mi-am găsit-o, da, pentru că aici avem cumva așa conotația asta, am crezut că mi-am găsit vocația, iar acum sunt confuz, nu funcționează, nu iese, nu-mi iese nimic, indiferent cât de multe eforturi aș face, nu-mi iese nimic. Ei bine, aici e vorba despre faptul că tu te-ai închistat, îmi vine să spun, într-o zonă iluzorie. Tu ți-ai construit aici un castel de iluzii în ceea ce privește această vocație, nu știu, job, nu contează, da? A fost o exagerare a imaginației tale, foarte multă exagerare sau foarte multă credință, dar a fost o iluzie. Tu ți-ai construit propria iluzie că ți-ai găsit vocația, de exemplu. Sau, dacă vorbim despre un job, jobul în care ești este unul în care n-ai niciun viitor acolo, totul e monoton, stagnant și așa mai departe, ți se dă oportunitatea, universul spune, da, e alegerea ta, tu vezi dacă mai vrei să rămâi acolo sau nu. Ai făcut tot ce a stat în puterea ta să fii un bun coleg de muncă, să faci echipă cu lumea, să contribui aici, da, la buna desfășurare a proiectelor. Poate că ai făcut mai mult decât ar fi trebuit. Da? A existat tot timpul speranța asta, ca și cum las că într-o zi o să se termine stresul, lasă că într-o zi o să ajung la capăt, lasă că într-o zi o să se schimbe lucrurile și pare că nu e așa. Cam asta e ceea ce vedem aici. 8 de monede, as de cupe, paj de monede. La capătul cărților avem caleașcă. Eu aș spune că unii dintre voi probabil că veți, nu știu neapărat dacă veți pleca acum în această lună iulie, dar vedem intenția de a zice stop joc cumva. Da? Nu degeaba stau cu speranța aici că o să ajung undeva sau o să se miște lucrurile. Și aici e vorba despre plecare. Caleașca reprezintă
distanță, reprezintă o călătorie, reprezintă o plecare dintr-un loc, dintr-o locație. Această persoană a lăsat în urmă orașul, cetatea și pleacă. Da? Acum, faptul că tu ai fost foarte, hai să spunem așa, muncitor, dacă vorbim despre un job, faptul că ai fost foarte implicat în acel job, cumva ți-a adus nu neapărat un renume, dar o recunoaștere. Te mai cunoaște și altă lume. Aici vedem o ofertă din partea unei alte firme, probabil, sau a unui grup de persoane care ori te invită ei să faci parte din proiectul lor, ori aici vorbim despre o altă ofertă din altă parte. Această ofertă poate veni la pachet cu niște cursuri. Va trebui să faci niște cursuri de specializare sau ceva de genul ca să poți să crești. Da? Pentru că va exista un progres. La început e ca și cum ți se spune, ok, uite, știm că ești o persoană care, nu știu, sau ai pus tu CV-uri, să zicem, în alte locuri, cândva, și oferta pe care o primești, în afară de ceea ce tu, specializarea ta, mai are nevoie de o altă specializare și ți se spune, uite, noi suntem dispuși să te luăm la noi în firmă, dar va trebui să faci nu știu ce, curs de, ce știu eu, ca să nu zic vreo prostie. La început salariul va fi ăsta, dar există evoluție aici. Vei putea crește în această firmă, da? Așadar, te văd, n-aș spune că începi în cealaltă firmă în această lună, pentru unii dintre voi poate da, dar aș spune că nu. Încă ești în cumpănă, îmi vine să spun. Tu ești cel care e în cumpănă, tu ești cel care nu știe dacă ar alege, nu mai puțin. Da, vine curierul în momentele cele mai inoportune, da? În fine, ce spuneam este că nu aș spune că vei ajunge să iei decizia în această perioadă. Dacă vorbim despre prima variantă care am spus cu vocația, că voi v-ați făcut aici, a fost exagerată impresia, să zicem așa, că v-ați găsit vocația, aici nu e că nu ți-ai găsit vocația, atenție mare. Ți-ai găsit-o, dar nu ai practicat îndeajuns. Nu știu despre ce tip de vocație este vorba, nu are importanță. Ar putea să fie ceva în legătură cu, nu știu, vindecarea, poate coaching, nu știu, poate să fie ceva de genul ăsta. Dar e vorba despre de ce tot, mie vine să spun, pierzi timpul aici, gândindu-te, băi, oare o fi vocația mea sau nu o fi vocația mea, și nu pui mâna să practici cu adevărat ceea ce tu, talentul tău pe care îl ai, pentru că tu ai aici un talent, dar tu ți-ai imaginat că o să fie într-un fel anume și după aia când ai văzut că nu e în felul ăla în care tu ți-ai imaginat, ai început să te stresezi și începi să vezi că lucrurile nu funcționează. E posibil să faci atenție, în loc să pui suflet aici în ceea ce faci și eforturi fizice mă refer în a practica, da? Această vocație pe care o ai. Tu stai și tu ai intrat într-o buclă, atenție, buclă de rutină. Faci lucrurile așa monoton, n-are viață ceea ce faci. Și într-un fel sau altul, ni se spune aici că dacă tu talentele astea nu le folosești într-un mod așa, din suflet, și o faci într-un mod monoton, gândește-te, pentru că ești la început, ok, da, dar practica face maestrul cumva, da?
practicitatea te duce la măestrie. Cam despre asta ne vorbește această variantă. Dragii mei, aveți toate șansele să ajungeți la succes, să ajungeți departe, dar nu uitați că dacă lucrurile se fac așa monoton, nu au viață în ele, pentru că despre asta e vorba. Degeaba tu ești plin de talente dacă te alimentezi și după aia te stresezi, te alimentezi din imaginație, că wow, ce mișto o să fie, că uite, știu să fac aia, dar fac așa monoton, dar în mintea ta totul este foarte wow. Nu, trezește-te cu picioarele pe pământ și dă-ți seama că trebuie să practică și partea asta de iubire față de ceea ce ai tu ca resursă în tine, da? Deci fă-o din inimă, pentru că nu o faci din inimă, o faci monoton. Da, îmi pare rău să spun asta, dar cam asta e ceea ce aceste cărți vor să ne spună. Din punct de vedere al sănătății, unii dintre voi aveți un dezechilibru emoțional. Sunteți într-o buclă a obsesiei. De ce simt ce simt? De ce nu pot să mai simt? Nu știu. Există aici, pe plan emoțional, avem foarte multe cupe. 8 de cupe, 7 de cupe, as de cupe. Ori ați căzut într-o depresie sau sunteți în pragul unei depresii și atenție mare, pentru că e posibil să fie legat de patima băuturii. Unii dintre voi ați căzut în patima asta altă. Nu neapărat doar băutură, poate fi orice fel de tentație de genul ăsta, de a scăpa, să scap de stres sau să scap de, da? De obsesia pe care o am. Dacă vorbim de o obsesie față de ce s-a întâmplat în viața mea emoțională, în relațiile mele, nu știu, despre orice poate fi vorba aici. Ați căzut în patima asta, băuturii, păcănele, droguri, ce știu eu, alte ispite de genul ăsta. Aici, din punct de vedere al sănătății, țin să precizez că ești într-o buclă în care ai intrat singur, pas cu pas. Acum, dacă vorbim despre depresie, terapia de grup ar putea să fie una dintre variantele care să te scoată de acolo. Dacă ai intrat într-o adicție, cum am zis, droguri, băutură, nu știu, altele, păcănelele, tot despre asta vorbim. Terapie de grup, indiferent că va fi anevoios drumul. Da? Deci aici vedem că va fi anevoios, nu va fi ușor. Dar vei reuși. Aici vedem că vei reuși să ieși din acea capcană în care ai intrat tu singurel, pentru că te-ai lăsat aici cu singurel, singurică, da? Te-ai lăsat aici măcinată de te-au copleșit anumite lucruri în viața ta. Și nu zice nimeni că nu e, pe o parte e normal, e uman, toți, fiecare dintre noi când cădem intrăm într-un cerc în care nu mai vedem ieșirea, ne afundăm mai rău și ne afundăm singuri în fiecare zi, făcând același lucru, adică mai beau un pahar azi, mâine beau 2 pahare, poi mine 3 pahare, poi mine răs pe mine 4 și așa mai departe, da? Deci e un cerc vicios, îmi vine să spun aici, în care ai intrat fără să-ți dai seama, poate inconștient, sau a fost modul tău de a scăpa de ceea ce se întâmpla la nivel emoțional în momentul în care tu ai început să intri în această buclă. Dar eu aș spune că există o mână prietenoasă aici, sau cel puțin un grup care vrea să te scoată de acolo. Dă-le voie să te ajute. Despre asta e vorba aici.
vei ajunge să ieși, vei reuși, pardon, să ieși de acolo, vei reuși să te vindeci, nu te împotrivi unei noi vieți, îmi vine să spun. Nu te împotrivi mâinii de ajutor pe care o ai din partea celorlalți. Indiferent că vorbim despre o instituție ca grup de cum sunt, nu știu dacă există în alte părți, alcoolici anonimi, de exemplu, sau, nu știu, drogadicție, nu știu ce să zic, că nu are cum să fie toată lumea aici băgată în băutură și droguri, dar e vorba despre orice tip de adicție, da? Dacă tu simți că ai o adicție în ceva anume, că poate nu știu, adicția imaginației tale pe negativ. Acolo e unde tu trebuie să accepti o mână de ajutor din partea unui grup de persoane, a unei instituții, a unui prieten și așa mai departe, pentru că vei reuși, vei începe cumva vei începe vindecarea, vine să spun. Va fi o vindecare lentă, nu zic că nu, va fi o vindecare lentă, va fi o vindecare în care tu va trebui să faci niște practici sănătoase, da, aici. Despre asta e vorba. Nu mai am altceva, dragii mei. Da, vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.